care nu arată prea bine. Astăzi suntem în Piața Unirii în Cluj, un grup de oameni veniți să ceară demisia secretarului de stat, deoarece considerăm că dumnealui nu acționează cu profesionalism, nu acționează documentat în ceea ce privește analizarea impactului de mediu de la Roșia Montană. Considerăm că procedura este astfel viciată, mai ales că domnul Anton a dovedit acest fapt prin procesul verbal semnat de dumnealui în deplasarea la Roșia Montană, prin care se evidențiază faptul că nu se ia în considerare nici biodiversitatea locului, nici faptul că sunt oameni care se opun exploatării miniere și nu doresc să părăsească localitatea. Vedem cum localitatea, cum satul Cornea este văzută doar ca un potențial lac de decantare și nu ca o comunitate în care locuiesc oamenii în acest moment. Din toate aceste considerente, dorim ca prim-ministru să îl demite din funcție pe Marin Anton. Spune-mi, te rog, care sunt motivele pentru care îi cereți demisia lui Marin Anton? Pentru că responsabilitatea sa este să evalueze și să protejeze biodiversitatea și mediul de la Roșia Montană, iar în schimb acest secretar de stat, domnul Marin Anton, face propagandă unui proiect de minerit și povestește la nesfârșit despre beneficiile ceanurii în minerit într-o emisiune publică pe canalul de televiziune TVR. A expus complet subiectiv problema proiectului de la Roșia Montană, situându-se de partea investitorului și jignind localnicii de la Roșia Montană care își doresc să continue viața la Roșia Montană, și în același timp a neglijat responsabilitatea sa, care este aceea de a proteja mediul înconjurător. Care este mesajul pentru viitorul secretar de stat în cazul în care acțiunea aceasta va avea succes? Să nu se afle în conflict de interes, să nu fie avut nicio legătură cu această companie de minerit și nici cu niciun fel de altă companie care dorește să execute un proiect industrial în România, să respecte legislația, să își facă meseria de reprezentant al mediului și nu al intereselor economice, corporatiste, și să asculte întotdeauna vocea societății civile și foarte specific pe problema proiectului de la Roșia Montană să ia act de deciziile exprimate de instanțele de judecată din România și să anuleze complet procedura de evaluare a impactului asupra mediului. O demisie de Anton pentru fundul lui Anton. Are, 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 are. Să se ducă acasă. Dacă dorește să-și umple propria piscină cu ceanura pe care o dorește la Roșia Montană și să facă câtă băiță dorește domnia sa. Dorim demisia lui, sprijină proiectul Roșia Montană
și este cât se poate de evident. Iar pentru asta am venit de la Bistrița, alături de prietenii mei, și sper să ni se alăture și din alte orașe. Antorre LCC, aceeași miserie! Antorre LCC, aceeași miserie! Antorre LCC, aceeași miserie! Anton, o demisie beton, pentru fundul lui Anton, ale, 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 ale! Salut, Mihnea, care este mesajul tău pentru Marin Anton? Îi doresc o demisie beton, în mod evident. Păi, mesajul este să facă ce a făcut colegul de la cultură, domnul Timiș, care și-a demisia după dezbaterea TVR privitoare la Politica Roșia Montană, pentru că s-au făcut amândoi de râs în acea emisiune și au dovedit clar că nu sunt imparțial și că atât Ministerele Mediului și Culturii, cât și Comisia de Analiză Tehnică sunt de partea RMGC-ului. Ne solidarizăm cu colegii de la București, care au fost ieri bruscați și agresați de Jandarmeria București, și vom continua acțiunile și la București, la Cluj și oriunde în țară.